Salutare tuturor și bine v-am găsit la un videoclip. Astăzi ne jucăm Extreme Motorbikes. El e la acum și eu îmi pun acum facecam-ul. Așa, facecam. Eu nu le pun. Sau nu le spun și eu. Hai, dar de ce nu apasă odată? Nu mai înjura. Că mai știu. Stai. La ți-a videoclipul să șteargă și canalul tău. Mamă, am trecut prin cerc. Calac. Ce are nici aici nu merge? Nu știu, dar la mine nu merge. Nu merge perfect. Mamă, dacă o să duci, sari 3 metri. Mamă, era să mă mulțumesc. Eu o să încerc să fac ceva extrem de greu. Dar nu l-am făcut în viața mea. N-are o ce să termin de tot. Uite. Eu l-am făcut pe ăla. Dar nu tot. L-am făcut doar așa. Și am pus acolo și atâta. Doar, ce să fac? Nu știu, odată. Bă, dar măcar nu văd. Ulei! E nebun. Stai puțin, Matei. Nu știu, dar am făcut nebun. Dați băieți la YouTube să șteargă videoclipul și canalul. E cea mai mare video. Oh! Mamă! Pune frână. Așa. Uite unde sunt. Bă! Nu e frână. M-am trecut prin hartă. Eu mi-o viteză extrem de mare și încerc să mă băguiesc în stere. Nu! Matei! Că stil vreodată în gaura asta? Da. Și cum ai ieșit? Ce acolo? Și să rog și vieții mei. Da. Să fac un dat să uit. Băi, dar ți-am zburat. Uite, Matei. Uite, Matei. E a doua oară care s-a... Nu. Bă, vreau să vă spun două bancuri de agăța fete. Primul. Hei, ești cumva autobuzul școlii, că aș băga foarte mulți copii în tine, primul. Și după aceea hei, ești cumva un cub rubic, că fiecare cub este un copil de-a nostru. Nu! Ai leu! Ce se întâmplă aici la mine? Eu scrie harta. Ce ziceți că Mama! dacă nu dați Da, chiar, dați like și subscribe dacă nu vă pute respirația. Asta e maica mea, nu știu eu. Are voce de femeie, Matei. Tace! Dau două pani. Sticur mi-a luat de la mama. Matei, uite dacă, Matei, ai merg odată pe linia asta? Da. Chiar e. Uite, Matei, unde sunt? Uite ce am trecut, Matei. Am trecut odată cu o grămadă ori. Nu! Yes! Nu! Nu mai urla așa. Nu mai urla așa. Mi-am stins facecam-ul.
Ca să mai vadă lumea cât de frumos sunt. Băi, Cred că ești ăla caburât. Da. Băi, stai, dacă pun ăla ca așa și puneți facecam-ul. Uitați-o la cum stă. Parcă eu sunt din pădure. că aproape l-am trecut. Ai mai văzut vreodată drift în aer? Uite, stai. Drift în aer. Uite, drift în aer. O grămadă de ori am făcut. Nu! Nu! Astea sunt chele adevărate, nu alea cu bicicleta. Care? Aia cu bicicleta e. Care chiar? Da, ce joc. Aici, atenție, eram viața reală. Nu! Nu! Eu omul dintre Mama, a sărit coroana. Sunt niște platine și o să încerc să trag o dată, vezi, nu dacă îmi cade. Trage-l acum. Are! Are! Dacă scădea. Din față de video. Cu față de video. What the fuck is this? Bă, mai jurăm. Strag una. Și trag două. Aaaa, stai. Să vezi ce trebuie să mare. Dar trage-l tare, nu-l trage așa ca bebelușul. Da, când îți dăm băta cu paleta la cont, mai doare? Nu mi-am bătaie niciodată. Poate tu îi dai. Nu! Oricum, te comentează mai rău ca ăsta. Nu, nu, nu! Bă, da, eu fac eu. Bă, tot! Yes! Oh! Matei! Uite ăla cât am trecut! Acesta a fost videoclipul, pa, pa. De ce ai închis? Are 7 minute a meu. Da, uite, m-am dus de acolo, am venit, m-am dus pe acolo, am venit pe aici, am trecut asta subțire și acum mă duc la premiul cel mare. Adică premiul cel mare îi... Ăsta e premiul cel mare, să te arunci. Postez? Te postez după ce postez și eu. Atunci nu știu să postez. Bă, am uitat să vă spun ceva. De fiecare dată când faci un videoclip, mă pune pe mine să-l postez. Da, dacă dai chitsune. Trebuie să ștergi video, nu mai ai loc. Nu este video. Wow! Așteaptă. Acum mai ieși. Aici? Apăs aici? Da. Yes, sunt Yes, yes. Sunt intru pe YouTube? Da. Uite, uite, rampă faină. Wow! Aramen ai birthday. Să nu las de puțin. Să nu las de sus. Matei, uite la clați, uite. Matei, uite, arată la clați, se uită. Se vede, stai. Localizează camera. Ce e așa fain? Mamă, dar ce trucuri fac? Îți pregătiți sare la cameră. Ce să arăți? Stai. Nu știu. Ce acolo? Cred că acesta a fost videoclipul. Nu, acesta a fost. Acesta a fost videoclipul. Papa, dați un like și subscribe dacă nu vă pute respirația.